Vreau să pictez acest cadru în camuflaj. Știu să fac asta? Absolut deloc. N-am făcut asta niciodată, mereu am vrut să fac asta, așa că am găsit acum momentul potrivit, pentru că vreau ca bicicleta mea să fie camuflată când așteaptă după mine afară să vin cu sacul de cumpărături. Așa că am aici primer, pe care o să-l dau prima dată, după care am un verde NATO, pe care o să-l dau ca bază peste primer, după care am un gri antracit foarte mișto, mă bucur că l-am găsit, care o să urmeze peste verde. Mai am un maro ciocolată. Ăsta o să fie penultimul, mă gândesc să dau și un negru la sfârșit și după care dau un lac. Dar înainte de toate spray-urile astea, trebuie să îmi pun o pereche de mânuși curate și să șlefuiesc din nou tot cadrul, pentru că în momentul de față are amprentele mele peste tot, că l-am tot poziționat să văd cum îl agăț afară. Așa că ne apucăm de șlefuit, o să las cuvetele instalate, o să le vopsesc și pe ele, iar acum îl putem degresa ca să fie gata pentru primer. Și ultimul pas înainte de primer este mascarea tuturor părților pe care nu le vrem vopsite. Foarte important pasul ăsta, nu-l săriți dacă vă apucați să faceți așa ceva, pentru că după aia tot voi stați să curățați vopseaua. Eu o să încep cu gaura asta de la șa. Easy peasy. Am mascat 2-3 câteva puncte. Pe furcă am mascat frânele. Se pare că am doar pe față, acum am realizat, am frână doar pe față. E ok, nu e bicicletă de viteză. Iar acum urmează partea cu primerul. Ok, hai că am terminat tubul de primer. Era aproape plin, acum e absolut gol și am dat vreo 2 straturi jumate, cred, dar e suficient ca să continui treaba. Cu ocazia asta am aflat că negru pe care l-am aici și cu maroul au foarte puțină cantitate înăuntru, ceea ce nu o să-mi ajungă nici pentru un sfert din bicicletă. Am crezut că o să consume mai puțin spray. Din fericire, cele două spray-uri care îmi plac cel mai mult, NATO și cu griul antracit, sunt noi nouțe, sunt pline ochi și am mai găsit un turcoaz soap. Un turcoaz săpun, care văd că este lucios. Mă rog, ăsta e destul, o să-l dau pe ăsta prima dată ca să rămână foarte puțin din el. Nu pot să zic că îmi place foarte mult faptul că e lucios, că toate celelalte sunt mat. Dar eu zic că se încadrează și ăsta. Șlefuim din nou cadrul și ăsta e un proces foarte important, că dacă nu șlefuim cadrul, vopseaua aia nu o să se prindă de el. Trebuie să se agațe de primer ca un sky. Dacă nu șlefuim primerul ca să-i deschidem țepii acolo, după ceva vreme sau chiar după ce vopsim, o să înceapă să se decojească, pentru că nu are niciun fel de prindere. Trebuie să vină așa. Și am pentru asta un șmilghel foarte fin pe 2000. E ok. Trebuie doar să aibă prindere vopseaua, nimic mai mult.
Ok, se pare că nu mă pricep deloc să aproximez cantitatea dintr-un spray de vopsea. Verdele turcoaz s-a terminat mult înainte să acopăr tot cadrul, așa că am tăiat aceste triunghiuri mici de scoci. Putem să lucrăm practic orice formă avem noi în cap. Putem să facem și ovale, și rotunde, și trapez, și orice formă ne vine în cap, nici nu trebuie să fie o formă măcar, putem să decupăm dungi. Am ales triunghiurile astea pentru că am foarte puține puncte în care vopseaua este uniformă. Restul e doar un verzui spre gri pentru că apare pe dedesubt primerul și nu știu ce. Așa că am făcut din cel mai subțire niște triunghiuri, iar acum urmează să îl acopăr pe tot în verde NATO. Ăsta este plin. După cum am spus, ăsta ar trebui să ajungă pentru tot cadrul și pentru toată furca. Și după aia poți să decupezi niște triunghiuri mai mari. O să merg doar pe triunghiuri. Triunghiuri mai ascuțite, triunghiuri mai normale. Facem asta în câteva secunde. Asta a durat mult mai mult decât ar fi trebuit din cauza foarfecii, pentru că aparent și foarfecile se strică. Începe să arate ca o girafă, după părerea mea. Sper că am acoperit cel puțin 30% din ultima culoare, care o să fie gri antracit, ultima și cea mai mișto. Asta o să acopere și îmbinările cadrului, și cuvetele, și toate mărunțișurile. Ce am acoperit până acum cu scoci o să fie doar niște triunghiuri. Uite și asta ce frumos a ieșit. Da, nu mai stau, mă duc să aplic acest gri antracit pentru că s-a făcut iarnă, ziua se termină mai repede, e ora 4, deja s-a întunecat. Chiar nu știu la ce să mă aștept. Griul ăsta e foarte închis la culoare, bănuiesc că în lumina soarelui se vede mai frumos. Mai departe poate să iasă în două feluri, foarte rău sau foarte bine. O să fiu sincer, se putea mai bine de atât. Finisajele nu sunt de nota 10. În niciun caz nu este un camuflaj am făcut eu aici, dar pe de altă parte nu mă așteptam să iasă atât de bine. Nu pot să mă plâng, nici nu vă cer părerea. Am tras concluzia, este foarte, foarte mișto. Foarte, foarte, foarte mișto. Mai ales că e prima dată când fac asta. Acum știu că pot să amestec și mai multe culori, pot să mai adaug vreo 2 culori și să fie și mai mișto. Sau pot să fac alte forme. A ieșit foarte tare. În următoarele 2-3 zile cred că o să stau să mă vorbesc la ea, pentru că merită. Așa că n-am idee ce o să fac în episodul următor. Sunt destule lucruri care mai trebuie făcute, dar momentan eu vreau doar să stau și să mă uit la ea. Mai trebuie să dau și o mână de lac. Am terminat 3 cutii de chestii, mai trebuie să dau mâna asta de lac până în episodul viitor și cam atât. Nu uitați de grup, like, share, subscribe. Știți voi, am muncit 2 zile, dar am meritat pe deplin.